Am găsit un... Săptămâna în episod. Astăzi eu am venit aici și am văzut un portal. De cum să-l facem mai șmecher, de cum să facem mai fain, o să vedeți chiar acum. Deci puneți niște bombe, așa și așa. Și dacă vreți, faci mai fain, dacă faci și după aia mai trebuie să mai puneți o bucată de diamond și să puneți așa, asta, așa, așa. Vedeți? Și dacă vă faceți, nu uitați să apăsați butonul like. Am găsit acest portal, la naiba, și dacă vreți să faceți și acoperire, faceți din ce vreți. Eu îl fac doar din bombe, pentru că așa lucrez. Și hai să facem și un acoperiș. Să facem din asta. Ok, așa. Și așa. Dacă vă place, eu fac asta de obicei. Și dacă vreți să faceți ceva fain, foarte fain, aveți aici. 1, 2, și dacă vreți, puteți să explodați, cum se zice, sau nu știu, să terminați portalul, dar de fapt, urmat. Și pot să mă duc în Nether. Asta intrăm și aici găsim niște moși mai buni pentru că man, că nu-mi pasă și dacă la naiba că trebuie să facem ceva, trebuie să golim. Să golim. Nu, trebuie să facem... Trebuie să facem o gaură aici și să punem un masul. Și să punem What the fuck? N-am pierdut. What? N-am pierdut. Capul, știi. Și acum o secundă o să ne duce. Să facem portal mai fain. Așa. Pentru că chestia asta de făcut portalul asta nu are niciodată, nici dacă alte bobe, nu nimic. Pentru că așa se face un portal, dar se zice portalul. Asta e faza. Pentru că da, ok? Și nu uitați că eu
cea veche. În satul meu. Ce tare! Frate! Acum ne căutăm în casa cea nouă, Ana. De umblu, meu. Nu găcarea de până tunesc. Nu găsesc casa de loc pentru că nu știu pe unde să merg deloc și nici nu-mi pasă. Și acum pe Dumnezeu ce naiba e asta? Știu de leu. Ok, lasă mergi. Am găsit portalul, oameni buni. Da, am găsit portalul care l-am făcut. Am găsit portalul. Caie! Duce pe a doua casa mea veche. Yeah! În sfârșit m-am găsit casa mea cea veche. Nu pot să cred că m-am găsit casa cea veche. Era atât de bucuros. Casa. Și cățelușul. Cuțu, a văzut de mine? Cuțu, a văzut de mine? Haide, Cuțu, haide, că ne duc în casă, haide. Hai. Stai jos, stai unde vrei, la noi. Nu vrei, nu? Știți că câinii mereu îi place să fac asta? Da? Și mâncarea mea! Da, e mâncarea mea, deci mâncarea mai puțin, pentru că, da, e fantastic! Foarte fantastic! Hai, Cuțu, mai repede! De cum nu v-am arătat ascunsătoarea mea? Ok, nu știu dacă Cuțu a murit, dar... Nu pasă de blocul ăsta tăiat. Bine, se blochează. La naiba, nu știu de ce. Frate, ce are Minecraft-ul? What the? Uite, acum nu-ți pare mie mică, oameni buni. Și cred că ăsta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa! Ping,